Salutare tuturor, eu sunt Rafael și bine v-am regăsit la un nou episod de The Escapists. Și înainte să începem, aș aprecia dacă ți-a apăsat butonul de like să strângem cât mai multe. Haideți să continuăm cu următoarea închisoare. New game, tutorialul l-am făcut. Deci, simplu ca bună ziua, ne-au băgat în închisoarea asta, am scăpat. Ne-au prins și ne-au băgat aici, am scăpat. Ne-au prins și ne-au băgat aici, am scăpat. Ne-au prins și ne-au băgat aici. Deci, cariera noastră de prizonier, nu știu ce să zic, cred că au nebunit ăștia când văd că pur și simplu noi scăpăm din orice fucking închisoare. Bine, nu cred că ar exista așa ceva în viața reală, pentru că e de un miliard de ori mai greu să scap din închisoare, dar imaginați-vă un prizonier să fie prins și să scape de fiecare dată, știi? Și polițiștii să fie ceva gen, ok, o să te băgăm în închisoarea asta pentru că e mai greu să ieși de aici. Băi, și să scape așa din fiecare închisoare. Ok. Data aceasta ne vor închide în junglă. Mie îmi plac închisorile închise. Wow, închisorile închise, get that? Închisorile în care sunt eu într-o simplă clădire. Nu ca aici, în junglă, unde o să vedeți că ne plimbăm. Îmi place să fiu în interior, într-o clădire. Dar mă rog. Haideți să continuăm aici. O să mă cheme Rafa. Oh my god, I'm that back. Să mă cheme, nu, stai puțin, nu mai e ăla blond? What? Ah, stai. Rafa. Ok. Și va trebui să ne numim noi prizonierii micuți. Am pus cele mai random nume. Marius. O să vedeți voi aici, pentru că nu-i mai numesc. Ne pierdem prea mult timp. Avem aici pe these nuts. Lui ăsta i-am pus numele Pom, pentru că nu mai știam ce nume să-i pun, așa că îmi pare rău. Ok. Hai să vedem. Bine ai venit în junglă. Te-am pus departe. Vor să spună că ne-au băgat în junglă și că suntem departe de civilizație, să-i spunem așa. Asta va fi prima închisoare. Deci, ce au vrut ei să facă a fost că... A fost ceva de genul ăsta. Ok, tu ai scăpat de fiecare dată. Noi ne-am gândit să te închidem într-o închisoare care e în mijlocul pădurii. Deci în momentul în care ai ieșit, ești în pădure. Și asta va fi prima închisoare în care, în momentul în care ai ieșit, da? Ai sărit peste acei pereți, ai trecut de pereți. Oh, mă controlează. Trebuie să mai ai ceva în plus. Pentru că singura ieșire din închisoare, e o singură ieșire din închisoare și aceea nu e să sari gardul sau să treci de pereți. Probabil n-ați înțeles foarte multe din ce am spus acum, dar vă faceți o idee. Nu vreau să spun așa din primul episod tot. Vreau să rămână mister. Și veți vedea voi. Bine, nu cred că am cu cine care... Oh, Marius. Uite, bă, că l-a pus pe Marius, tovarășul meu. Bine, bă, Marius. Dar de ce e Marius cu 2 de sâc? Eu l-am pus cu un sâc. L-am pus cu 2 din greșeală? Bine, deci, dacă sărim perete... Până acum, în toate închisorile, în momentul în care treci de perete, ești liber. În asta nu. Veți vedea voi. De fapt, nici nu mai știu cum trebuie să scap. Nu mai țin minte exact itemele de care am nevoie, dar nu e problemă, mi-aduc aminte. Ne vom plimba în primul episod și vom face cunoștință cu închisoarea. Nu vreau să scap de aia. Nu o să încerc să scap din primul episod. Adică din primul episod în această închisoare. Că nu e primul episod din serie. Și ne facem puțin... Ne familiarizăm cu închisoarea asta. Și vom vedea după ce facem. De fapt eu știu deja pentru că am mai scăpat din închisoarea asta. Dar veți vedea, bă. Trebuie să găsim niște buruieni, chestii, trestii să facem curat. Oricum nu-mi place slujba asta. Și o vom schimba. Dar... momentan nu, pentru că ne trebuie inteligență. Suntem prea proști ca să putem să scăpăm din închisoare. Unde ne-ai bați buruienile, ui, și nebuna, am căutat peste tot. Rare buruienile astea. Uite, aia e bureană. No. What the fuck? Bă, lasă, mă. Asta e, mă. Whoop. Nice.
Ok. Dacă vedeți ce se întâmplă aici, este că în zona cu paturile ne-au pus de-asta de contrabandă. Ceea ce e destul de nasol. Pentru că dacă vreau să fur un item, trebuie să-l fur de aici, pentru că dacă nu mă prind ăștia. Da, e ok. Ne descurcăm, noi nu ne facem probleme, vom vedea. Da, asta va fi camera prin care vom ieși. Veți vedea toate la timpul lor. Va fi nevoie să joc destul de mult ca să reușesc să fac rost de itemele respective. Dar nu știu dacă voi reuși chiar în episodul următor să scăpăm. E posibil să-mi ia vreo două episoade. Nu sunt sigur, vom vedea. Bine, pot să pun asta înapoi, știi? Sau pot să o dau unui prechen. Ia asta. Cheers. Ok, drăguț. Hai să mă gândesc ce item avem nevoie. De fapt, înainte de asta, haideți să ne uităm ce slujbe sunt în închisoarea asta. Deci, eu sunt la gardening. Ne interesează mailman. În închisoarea asta este un mailman, adică poștaș. Și aici a fost o parte amuzantă, pentru că aici lucrează poștașul, vii și iei scrisorile și ai două opțiuni. 1. Dai scrisoarea fiecăruia în parte și vei avea inventarul plin de scrisori pentru guță, pentru nu știu cine, nu știu ce. Sau te duci în celula lui și îi pui scrisoarea în dulap. Și eu nu știam că poți asta și Doamne cât de greu mi-a fost, pentru că nu-i găseam. Aveam scrisoare pentru Stalin și nu-l găseam pe Stalin în toată închisoarea. Dar mă rog, aia este cea mai bună slujbă. Mă și bâlbâi. Aia este cea mai bună slujbă din închisoare. Și pe aia vrem noi să o obținem. Desigur că trebuie să fiu mult mai inteligent ca să pot să livrez niște scrisori. Dar vom fixa aia. Free period. În free period putem să mergem să studiem puțin, pentru că asta îmi place mie să fac în închisoare. Eu sunt un om înțelept. Mie îmi place să învăț. Momentul în care vrei să... nu mai am... Dacă știam, nu trebuia să mă obosesc. Momentul în care vrei să scapi din închisoare, te interesează, ca să poți trece de zid, locul în care este... locul care nu e vizitat deloc de polițiști. În închisoarea asta, locul ăla e exact celula pentru... cum se numea? Carceră sau... nu știu cum se numea. Hai că ne ajunge destul să studiem puțin. Hai să vedem, poate are asta ceva bun la el. Are o spatulă. Prea avem ce să facem cu spatula. Îmi place să iau astea la mișto, că oricum verific pe wiki rețetele până ajung eu să studiez. Să duce ziua. Îmi place să studiez în închisoare, mi se pare foarte amuzant. E foarte complex jocul ăsta, sincer să fiu, foarte complex, multe metode ca să ieși din închisoare, sunt foarte multe. Dar ce e puțin dubios este că la fiecare închisoare este o persoană care a scăpat din prima zi. Asta e prima zi. Nu-mi imaginez cum ar putea să facă asta, pentru că nu sunt modalități. Cred că a hackuit sau ceva gen. N-ai cum să scap din închisoare în prima zi. E imposibil. N-ai iteme, n-ai nimic. Doar dacă te duci și spargi un perete direct. Dar nu se poate. Dacă sunteți voi puțin atenți, nu o să vină niciodată. Niciodată un polițist aici. Ne deranjează puțin camera asta, dar o putem astupa cu... o putem astupa cu pastă de dinți în momentul în care spargem pe dedesubt. Dar în momentul în care e gaură deja, nu mă vede camera. Deci totul e în regulă. Vedeți închisoarea asta? E stai numai pe afară. Adică oare... mă gândesc că... cred că aș prefera o închisoare de asta dacă aș fi în închisoare. Că stai numai pe afară, că e chiar mișto închisoarea asta. Și ești numai la aer liber. Cred că iar n-ar fi cam nașpa. Dar în rest...
chiar am văzut în Prison Break. Mi se par puțin cam aiurea? Am văzut în Prison Break. Am văzut în Prison Break. Cum se numesc? Deținuții. Care în momentul în care se băteau, aveau șosete și în ele băgau baterii. Doare chiar așa tare? Când te bate unul cu o șosetă cu o baterie în ea. În ea. Mă rog. Oh, uite, asta nu s-a dus din prima. Ok. Ok, ok. Ultima închisoare e foarte absurdă. HMP Iron Gate. Și dacă nu mă înșel, există și în viața reală. La noi în România cred că ar fi Alcatrazul. Sau nu, nu, nu Alcatraz. E un nume asemănător, cred, sau ceva gen. Nu, nu cred că e Alcatraz. Nu mai știu, e și la noi în România o închisoare foarte asta, periculoasă. Dar cred că la noi în România închisorile sunt foarte tâmpite. Fac pariu. Mă rog. Hai să-i dăm lor boss. Bossule, ia-mă tu asta, preacenul meu. Ok, ne dă niște frunze. Bă, până acum totul în regulă, aici vom face duș. Ce e de observat este că n-avem WC-ul. Dacă vreau să ascund iteme de contrabandă, va trebui să o fac în WC-ul aici. La WC-ul public. Deci nu mai avem WC-uri în astea ale noastre. Destul de interesant. Bine, e nașpa. Și nu mai avem nici ventilație, cum am avut data trecută. Deci, închisoarea de data trecută era super, super mișto. Pentru că te puteai ascunde foarte ușor. Poți să masca astea așa. Dar nu știu de ce-i faci. Ia, oare poți să maschezi de afară? Băi, cine e bun? Nu ne mai văd ăștia. Ah, da, puteam să maschezi de afară și gen. Ok, nu ne mai văd ăștia ce facem înăuntru acum. Tare. Am văzut că ai voie și în pușcărie în viața reală, dar nu știu. Pare cam dubios, sincer, să fiu să te ascunzi așa în interior. Mă rog, suntem la duș. Auzi că apa rece, zicea Râncăciovean. What did your wife? LOL! Trebuie să recunosc jocul, pentru cât de pixelat e, el e destul de mișto. Și am văzut că m-a certat cineva că de ce joc jocul ăsta pixelat, că a fost făcut înaintea lui Hristos sau ceva gen. Da. E amuzant cum mulți dintre voi categorizați un joc în funcție de grafic, știi? Oh, gata, boss! Ok, evening roll call. Hai să vedem dacă au băieții ceva bun la ei. Un crafting note și banane. Ne, n-avem ce să facem cu bananele. Vreau să fiu și eu polițist cu voi. Pa cine caută? Stalin and these nuts. Tare. Zero toleration for you maggots. Your family have disowned you. Bă, dar rău e polițistul ăsta. Care vorbește, mă? Cred că ăsta, Garcia. Bine, boss. Și mergem să ne... Bă, dar eu n-am plapul, mă, la pat. Gata, mi-am făcut rost. Asta a fost... Bă, mi-au luat alea. Le-au curățat. Asta a fost prima noapte în închisoarea aceasta de... Nu știu cum se numește, din... junglă. Cu siguranță în episodul următor va trebui să încep să joc mult off-camera, să fac rost de iteme, să-mi amintesc cum naiba am scăpat o trecută ca să o fac iar. Și în episodul viitor vă voi prezenta progresul. Sper că v-a plăcut episodul, vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată și noi ne vom vedea data viitoare. Pa!